Vă salut! Dragii mei, mulți știți, de ceva vreme am început acest program propriu, numit Caravana Orator. Mergem prin localități din România și ne întâlnim cu tineri, foarte tineri și cu părinți, uneori și cu profesori. Anul acesta, de aproximativ 6 luni, mergem în fiecare săptămână în localități din România și ținem cursuri pentru tineri, foarte tineri, pentru părinți. Îi învățăm cum să decidă, cum să înțeleagă conflictele, cum să le gestioneze inteligent, cum să comunice în absolut orice situație în care viața îi pune, cum să-și găsească o carieră. Îi învățăm să înțeleagă înainte de a lua decizii și de a acționa și multe astfel de lucruri. Propriu-zis, revigorăm acea educație care, din păcate, lipsește. Nu vreau să generalizez, dar vreau să vă spun câteva lucruri pe care le-am întâlnit, câteva aspecte pe care noi le-am întâlnit. Copiii noștri sunt minunați. Sunt niște suflete încă pure, în dezvoltare și care își caută drumul. De aceea tot ce voi spune acum și care va avea un pic o tentă negativă, nu vreau să-mi fie luată zicerea pe care o voi face, nu vreau să-mi fie luată în nume de rău. Deci copiii sunt minunați, au sufletele care pot fi modelate frumos, au deschidere, doar că au fost obișnuiți, învățați, din punctul meu de vedere, greșit cum să abordeze viața, educația, învățătura, relațiile cu ceilalți, viața. Copiii noștri, repet, nu toți, dar foarte mulți, evită, nu vor să înțeleagă. De ce? Pentru că nu înțeleg de ce trebuie să înțeleagă, pentru că ei nu prea decid, ei fac lucruri dacă le fac pentru că li se spune sau pentru a obține ceva sau din obișnuință. Copiii noștri au un mod de viață destul de nesănătos. Nu prea fac sport sau nu fac chiar deloc. Beau tot felul de băuturi, nu neapărat alcoolice, dar care nu cred. Sunt drăguț să spun nu cred, dar oricum nu cred că le face bine și aceste băuturi nu le fac bine la vârstele lor. 2-3 băuturi energizante pe zi, fără sport, fără mișcare, fără activități care să le pună fizicul și psihicul și emoționalul la treabă. Copiii noștri, dacă începem să citim ceva, fug de citit. Nu pentru că, părerea mea, nu pentru că nu le-ar plăcea, ci pentru că probabil ei au înțeles că cititul este ceva obligatoriu, ceva ce nu te ajută, ceva ce trebuie să faci la școală. Într-o localitate veneau vreo 40 de copii, când au văzut că trebuie să citească și stilul nostru de a face aceste întâlniri este foarte deschis, foarte fain, când au văzut că trebuie să citească, au dispărut, au mai rămas 2-3. Și le trimiteau SMS-uri celorlalți, băi, astăzi tot citiți? Da, nu venim. Copiii noștri consideră că a fi puternic, a fi curajos înseamnă să ai tupeu și să bați. Mulți băieți consideră că femeile trebuiesc bătute. Da, nu exagerez. Unii tineri în formare, bărbați în formare, consideră că femeile sunt, nu pot să mă exprim aici cum spun ei, și că trebuiesc altoite, zdravăn.
Cei care au continuat să vină la întâlnirile noastre s-au dezvoltat extraordinar de frumos. Am întâlnit părinți dornici ca copiilor să învețe, să se dezvolte, să recupereze ceea ce poate ei n-au știut să îi învețe. Am întâlnit și părinți care spuneau: ce înveți mă acolo? Matematică, geografie, chimie? Nu. Păi ce te duci? Ce-ți trebuie ție de alea? Am întâlnit profesori care au reacționat nu tocmai potrivit când au aflat că acești copii își redescoperă capacitatea de a decide, își dezvoltă capacitatea de a decide, să înțeleagă, să nu neapărat să ceară, dar să dorească să fie respectați când își recuperează demnitatea, pentru că, dragilor, în momentul în care începi să înțelegi, în momentul în care începi să înțelegi să decizi, în momentul în care începi să poți să decizi, să înțelegi ce înseamnă o decizie, ce înseamnă răspundere și responsabilitate, demnitatea începe să revină. Și atunci unii probabil își doreau ca acești copii să fie mult prea obedienți, ca să nu spun obedienți, și să suporte de multe ori anumite reacții și anumite comportamente pe care nu vreau să le cataloghez aici. Toată această caravană, tot ceea ce facem din fonduri proprii, mai concret din banii mei de cadru didactic, bani extraordinar de mulți. În ultimul timp au venit și oameni alături de noi, oameni de bine, care ne sprijină cu mici donații. Așa cum am mulțumit de fiecare dată, mulțumim și acum editurilor RAO Performantica for You pentru cărțile pe care ni le-au donat. Mulțumim Universității din București pentru sprijin. Mulțumim Universității Naționale de Arte George Enescu din Iași pentru sprijin. Mulțumim tuturor celor care au donat cărți, diverse rechizite. Mulțumim Pras Consulting pentru laptopurile pe care ni le-au donat. Deci au venit oameni alături de noi. Ne dorim foarte mult să vină mai multă lume, pentru că această caravană implică niște costuri pe care cu greu le pot suporta. Vom continua să facem. E necesar pentru acești tineri. E necesar. De aceea am și luat decizia să mă duc la vârste mai mici, sub cursurile de facultate, adică undeva în școala generală, în liceu, pentru că dacă nu reparăm, dacă nu refacem sufletelele lor, dacă nu revenim asupra unei educații profunde, făcută cu un interes extraordinar pentru dezvoltarea ființei sociale, dar și pentru dezvoltarea ființei lui, ființei copilului, a umanului din el, a emoționalului din el, a frumuseții de a trăi, a bucuriei de a trăi. Dacă nu reușim să construim această casă, cum îmi place mie să spun, care este viitorul, tânărul, adolescentul, maturul, adultul de mai târziu, dacă nu revenim și nu reconstruim, pentru că n-aș vrea să spun cârpim, această construcție, viitorul va fi foarte, foarte, foarte ciudat, ca să nu spun altfel. Trebuie să revenim la ce înseamnă educație. Ce înseamnă educație pentru binele lui, a individului și al societății. Trebuie să înțelegem, să punem în balanță, să echivalăm acest bine, să facem în așa fel încât acești copii să se bucure pentru că trăiesc, să se bucure pentru că fac o anumită școală, să fie bucuroși în meseria pe care și-o vor alege și să o practice cu mare dragoste. Mi-aș dori foarte mult să fiți alături de noi. Vă invit să fiți alături de noi, măcar cu sufletul. Dacă veți vrea, vă rugăm din suflet să ne ajutați și material. Voi lăsa aici în descrierea videoului, voi lăsa datele asociației unde puteți dona oricât e important. Dacă nu, noi oricum vom continua să facem, mai greu, mai ușor, dar este absolut, absolut necesar.
Copiii sunt minunați, copiii sunt frumoși, copiii sunt dornici, copiii se lipesc de tine. Chiar dacă unii spun că sunt răi, că nu te poți înțelege, că fug de învățătură, nu. Ei fug de învățătură pentru că atunci când aud că vin un cadru didactic universitar, tot un profesor, până încep să cunoască și să înțeleagă. Noi facem lucrurile altfel și cu bucurie. Dar reacția este, aoleu, citim, aoleu. Am întâlnit copii care credeau despre ei că citesc extraordinar de bine și când au început să citească spuneau: domnul profesor, dar eu nu înțeleg, și erau texte extrem de simple. Domnule profesor, nu înțeleg, nu pot să spun mai departe de ce la școală mi se spune că citesc foarte bine și sunt cel mai tare sau cea mai tare la a citi, la a înțelege. Ce pot să spun eu de ce îi se spunea la școală așa? Realitatea este clară. Citești în clasa a 9-a, parcă ai fi în clasa a 2-a. Am întâlnit copii care în clasa a 2-a citesc extraordinar și înțeleg. Puțini, foarte puțini. Și sunt de obicei copii care fac parte din familii unde părinții au avut potențial să investească. Dar majoritatea citesc și nu înțeleg. Nu înțeleg. Nu înțeleg cuvinte în limba română. Nu au dezvoltat vocabularul. Nu înțeleg cuvinte simple. Citesc și interesant este că acești copii au ajuns, nu sunt în clasa a 2-a, a 3-a, sunt a 8-a, a 9-a, a 10-a. Trebuie neapărat să nu lăsăm lucrurile așa. Noi vom continua. Vă spun asta pentru că puțin știți ce facem și am simțit să vă destăinui aici câteva din lucrurile pe care noi le-am observat. Sunt foarte multe, poate vreodată le voi scrie într-o carte. Sunt foarte multe lucruri pe care le-am adunat, le-am observat, multe din păcate negative, multe negative, și nu au neapărat legătură doar cu acești tineri. Au legătură și cu tot ce se întâmplă în jurul lor, cu contextul pe care îl realizează părinții, profesorii și alți oameni care se învârt în jurul lor. E necesar să înțelegem că fiecare etapă din viața unui copil trebuie abordată inteligent, pe baza experienței, pe baza științei, pe baza a ceea ce copilul are nevoie în acea etapă. Trebuie abordat inteligent, cu măsură, cu exactitate de multe ori, cu echilibru și cu profunzimi. Bagajul cultural al tinerilor noștri, nu al tuturor, repet,